Cucu Bau, o cucă cu mega origini, și când spun mega origini este o muncă care am făcut-o aici la Top Marathon ani de zile. Tata, atenție, este din locul 1 național în cuplu cu o fiică de locul 1 național cu locul 1 național. Deci tata este fiu din campion național, nepot din alți doi campioni naționali, pe care se numără și Cuca Luniță. Iar mama este reprodusă la Magirescu, este fiică direct din Veldenul Junior, da? Și nepoată din Super Velden și 005 de mega origine. Un cuc excepțional, deci un corp de 5 stele, vă pot spune, un penaj excepțional, bombă, foarte închis, un porumbel foarte ok din toate punctele de vedere, probabil femele, zic eu. Are seria 0202-691 și o să o găsiți pe topmarathon.ro la secțiunea licitații începând de luni. Deci mega origine și un porumbel care arată de 5 stele. 5 stele plus, aș putea să spun. Penaj ultra mătăsos, este un cuc cu pene albe. V-am spus, ambii părinți fi din campioni naționali la categoriile maraton. Mama Magirescu din Veldenul Junior, iar tata din dublu campion național în cuplu cu o fiică din alți doi campioni naționali. Super top origine. Doar pe topmarathon.ro la secțiunea licitații. Vă salut!